mâinile și slăviți numele, Domnule aici vrea să te ridici. Ridicați mâinile și slăviți numele, Domnule aici vrea să te ridici. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Dumnezeu mă vrea pe mine diferit față de lume, ca să fiu cu adevărat un copil de împărat. Dumnezeu mă vrea pe mine diferit față de lume, ca să fiu cu adevărat un copil de împărat. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El le va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El le va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El le va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El le va răpi. Astăzi, frate, nu uita, tu și familia ta, că toți frații să iubești și de rău să nu-i vorbești. Astăzi, frate, nu uita, tu și familia ta, pe toți frații să iubești și de rău să nu-i vorbești. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va răpi. Da, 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 Domnul va veni, da, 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 El ne va